Bună seara, dragi oși, bun găsit la Andreea cu Crop Show Online. Să te salut, Andrei. A fost o ploaie adevărată, da. Torențială, cum n-am mai văzut de multă vreme. Cum a stat ploaia acum și noi venim la treabă, da? Da. Tot chiar te întreba dacă mai ajung sau nu. Așadar, știți ce-ți propun pentru început? A venit Andreea cu chestiunea aceea foarte interesantă, cu pară. Dacă funcția este simetrică față de x egal cu 1 și x egal cu 2, atunci funcția este periodică, parcă așa era, nu? Da. Așa. Ori au pentru că n-am fost mulțumit. Îți amintești că am zis, da, nu prea îmi place cum a ieșit lecția, chestiunea. N-am prins așa în mare, dar vreau să acum să pătrundem în intimitatea raționamentului. Era cum? X cum? Egal cu 1 și x egal cu 2. Exact, exact. Eu îți mai spuneam și în mașină când am plecat împreună că atunci când o problemă mă prinde, de ea nu mai scap. Da, nu mai scap până când găsesc rezolvarea așa pe gustul meu. Pentru că totdeauna mă transpun în situația celor care ne privesc și mă interesează ca ei să aibă clară chestiunea aceea. Așadar, era așa problema. Dacă F depinde pe el cu valori în el. Este simetrică, da? Simetrică față de x egal cu 1 și x egal și simultan, da? X egal cu 1 și x egal cu 2, uite așa trebuie formulat, de simetrică față de x egal cu 1, atunci să rezulte că F periodică. Dă-i un SMS lui Andreea să-și vadă problema dacă are ocazia să urmărească, să o facă că reluăm. De acasă. Doar de acasă, pe telefon, eu știu, zic și eu, dacă are sau nu. Bine, tu fă-ți datoria așa din un gest colegial. Dacă e simetrică față de... Dacă nu, va vedea pe internetul reluat. Deci, dragilor, este vorba de reluarea lecției acelea, reluarea acestei probleme din lecția anterioară. Și vreau să insist că, de fapt, plecăm de la același lucru. Ce înseamnă că e simetrică față de x egal cu 1? Da? Simetria... Da. Față de x egal cu 1. Echivalent, cum a spune, că f de, cum era, 1 minus x, da? 1 minus x, egal cu f de 1 plus x, da? Oricare ar fi x real. Foarte important. Deci să se întâmple nu pentru un x anume relația asta, ci pentru orice x din domeniul de funcție. Da. Strâns legat de predicat, ce e predicatul? Un enunț care depinde de una sau mai multe variabile. Bunare, 2x plus 1, 2x plus 1 egal cu 0, nu este o propoziție, este un predicat. P de x, predicatul P de x. Și, ca să fie treaba bună, trebuie să indic și mulțimea în care caut x. Deci, pentru predicatul ăsta. Da. De aceea, x aparține, să zicem, lui el, da? Lui el. Ei, deci fie predicatul P de x egal, care sună 2x plus 1 egal cu 0, x aparține lui el, atunci problema se pune să găsim acei x pe care, dacă înlocuim, predicatul devine propoziția adevărată. Da? Deci P de cât? P de minus 1 pe 2. Adevărată, da? Adevărată, pentru că 2 ori minus 1 pe 2 plus 1 egal cu 0. Ce am putut spune acum? Că există un unic X, da? Pentru care P de X. Există unic x egal cu minus 1, așa încât p de minus 1 pe 2
este adevărat. A, de regulă se pune, da? Da. Este o propoziție adevărată. Deci, strâns legat de noțiunea de... Aici merge chestia asta și destul de cald. Eu zic să dăm drumul și la geamul de sus, dar mi-a dus și tu amina să-l închidem cu plecăm, da? Deci ții cont de asta, da? Da. Te rog, ca să nu lăsăm deschis, că nu-i corect. Deci, există X așa încât să se întâmple asta. Deci, cuantificatorul care a apărut, pus în evidență, este cuantificatorul există. E vorba de cuantificatorul, cuantificatorul există și oricare, da? Deci, ceea ce avem aici este, dacă vrei, o egalitate, un predicat. Și stâns legat de el a apărut cuantificatorul. Deci asta trebuie să se întâmple indiferent ce X înlocuim noi. Da. Da? Indiferent de ori, de X-ul pe care îl locuim din mulțimea numerelor reale. La fel, faptul că e simetric față de X egal cu cât? Cu 2. Înseamnă, de fapt, să zicem că F de 2 minus X egal cu F de 2 plus X. Oricare ar fi X real. Deci tot timpul trebuie să întâmple chestia asta. Din aceste două, ca ipoteză de lucru, nu? Oferit de autor, trebuie să constatăm, folosindu-l numai pe ele, și că avem posibilitatea să locuim orice fel de X din aceste două, trebuie să constatăm, să vedem dacă reușim, da? Folosindu-l doar pe ele, să constatăm dacă descoperim din el un predicat care se spune așa. F periodică. Și acum traduc. Ce înseamnă definiția periodicității? Echivalent, cum a spune? Există. Există. Trebuie să-l găsim. Asta e povestea. Există un T mai mare ca 0. Deci există T mai mare ca 0. Așa încât, nu oricum, ci să depășească condiția F de X plus T egal cu F de X oricare ar fi X real. Din domeniul definiției, cazul nostru, X real. Deci, atenție multă, din astea două, trebuie să apară așa ceva. Nu avem altă posibilitate decât facem tot felul de manevre, dar să le folosim pe amândouă. În clipa în care vreau să le folosim pe amândouă, mă gândesc aici ce ar însemna să apară F de 1 plus X. Ca să apară F de 1 plus X, pe X îl dau înapoi cu 1. Adică locuiesc pe X cu X minus 1. Da. Că dacă pentru orice X cu X, care trece în X minus 1. Deci, prima idee care îmi vine, X trece în X minus 1. Deci, peste tot unde văd X, spun X minus 1, pentru că eu doresc ca să apară aici X plus 1 ca să o folosesc pe asta. Da. Și atunci apare relația de aici, devine F de 2 minus X plus 1, nu? Minus X plus 1, că e minusul aici. Da, da, da. Minus X plus 1 egal cu F de X plus 1. Care F de X plus 1 egal cu F de 1 minus X. F de 1 minus X. Iată, s-o scriu și eu, echivalent cu F de cine este aici? 3 minus X. F de 3 minus X este egal cu F de 1 minus X. Acum, așa asta, trec pe X în minus X. X trece în minus X. Și ea sună, F de 3 plus X F de 3 plus X este egal cu F de 1 plus X. Mă uit unde trebuie să ajung. F de X plus T egal cu F de X. Adică îl duc înapoi cu un X minus 1. Da. Da? X trece în X minus 1. Și atunci așa asta devine F de 3 plus X minus 1, ca să vadă toți prietenii noștri, da? Este egal cu F de
X. Asta oricare ar fi X-lea. Atenție, tot timpul trebuia să însoțesc oricare ar fi X-lea, pentru că sunt cele două relații care aveau cuantificatorul pus. Da? Și asta înseamnă echivalent cu f de x plus 2 egal cu f de x oricare ar fi x real. Da. Pare foarte real. T egal cu 2, termina problema. Deci rezultă că am găsit pe T, există T egal cu 2. Da, foarte infinit. Da? Deci, vezi ce s-a întâmplat. E claritate aici. Clar cum m-am gândit. Da. Deci, atunci a fost mai ambigu. Nu, eram și foarte obosit și am plecat cu gândul că trebuie să revin la asupra ei. Am făcut-o a doua zi dimineață când m-am trezit. Am zis, băi, să mă uit la ea, că nu mi-a plăcut aseară. Mă ream încă o dată. Deci, simetria față de x egal cu 1. Tradusă. Față de 2. Tradusă. Ele două trebuie folosite. Atenție, ele două. Păi trebuie să apară 1 plus x aici. Și atunci îmi vine minte în a doua, se mișcă înapoi cu un x minus 1. Și se întâmplă. Apare f de 1 plus x. Puteam să plecăm niște la prima, presupun, să mai adunăm un x. Sigur că, dar tot atât de bine. Tot atât de bine. Da. De la prima adunam un x, x-ul trece în x plus 1, da. Ca să se întâmple, să apară f de 2 plus x și să punem în evidență asta și cred că apare foarte repede. Iar să facem chiar așa. Să vedem dacă nu apare chiar mai repede. Deci ce să spunem? F de 1 minus x trece în x plus 1, nu? Da. Minus x minus 1. Că dacă x-ul trece în x plus 1, minus x minus 1 vine acolo, da? Da. Egal cu f de x plus 2. Care f de x plus 2 înseamnă f de 2 minus x, da? Da. Echivalent, poate spune minus 1 cu 1 să reduc și face f de minus x egal cu f de 2 minus x. Și x trece în minus x, merge mult mai repede. Da. O mișcare foarte simplă. F de x plus 2, da? F de x plus 2 scriu mai mult, da. Egal cu f de x. Oricare ar fi x real. Și terminat problema, rezultă T egal cu 2. Mai rapid. Vezi? Asta înseamnă să îndrăznești. Ușor, ușor te-ai prins, Andrei, din discuțiile care le purtăm, că trebuie să îndrăznești să ai inițiative. Că în fața unui exercițiu, dacă nu intri în el, și stai pe deasupra așa și n-ai curaj să-l spargi, n-ai nicio șansă. Deci trebuie să îndrăznești. Tu ce ai văzut aici? Ai văzut că eu am făcut cam multe mișcări. Numai că ți-ai spus, dacă tot egalitatea asta o vreau, de ce n-aș face-o sus? Da? Și a fost mult mai tare. Am legătură cu ce îți faci tu acum, îmi vine în minte o chestiune care trebuie să o povestesc, apropo de fair play-ul meu de a gândi și de a discuta. Eram prin 76, cred, 76 sau 77, așa, în al doilea an de activitate. Și o colegă de-a mea intră în concediu de maternitate. Și în 2 ani de zile mă instalasem ca un profesor despre care se vorbea. Despre care început să face profesorul Rusu, dar e drept. Că aveam totdeauna Batista la mine și îmi ștergeam provoada de transpirație. Deci eu trăiam la lecții, nu pierdeam timp. Și acum ne-a venit cu ocazia asta, trebuie să împărțim catedra doamnei profesoare. Acolo aflându-se vreo 5-6 clase, nu mai știu câte avea ea. Și am împărțit. Mie mi-a revenit o clasă de-a 10-a. Așteptam cu nerăbdare să mă duc la clasa aceea. Și am intrat în clasă. Am început să fac de la clasa de-a 10-a, special geometria în spațiu. Să le lua geometria din clasa 8-a. Nu, n-am făcut. Nu. S-au schimbat multe lucruri, da. Programa. Deci geometria din clasa 10-a, din clasa 8-a, se făcea și în clasa 10-a. La un, să spun, mai profund, mai probleme mai pipărate, mai. Și în clipa în care
am început problemă, o problemă acolo. M-am străduit eu să mă fac înțeles cât am putut de tare. Și mergeam la, tu ai înțeles? Dar tu ce părere ai? Tu ce părere ai? Sunt de vorbă cu fiecare în parte. Mi se întâmplă un lucru. În momentul în care încep lecția, stabilesc niște legături cu toți ceilalți prezenți care sunt în bancă. Și dacă cineva întrerupe, dacă cineva se gândește în altă parte, îl simt. Nu întrerup lecția că ar fi destul de urât, în sensul că mă supăr, trăiesc momentul acela. Dar tot de avertizez, țineți minte că eu stau în legătură cu voi. Deci măcar cu gândul nu trebuie să pleci lângă mine, că te simt. Și ei nu știau chestia asta. Și trecând pe la fiecare, sunt de vorbă, uite acolo, așa, ai văzut tu, potema aceea, nu știu ce, nu știu cum, unul de prin banca, parcă-l văd și acum, erau trei rânduri de bănci, unul pe lângă rândul dinspre geam, avea și un defect la ochi și eu m-am dus, mi s-a părut că el chiar e dezinteresat așa. Tu n-ai înțeles? N-ai înțeles? Bă, da. Dar ce părere aveți următoare soluție? Mă, Andrei, dă o soluție, mă. Trăsne, mă. Să zic așa, păstrând proporțiile mult mai bune ca a mea, dar păstrând, cum ai văzut tu aici chestia asta? De-aia m-am legat. Că ai văzut și aici mult mai ușor, da? Și atunci eu sunt entuziasmat și critic pe soluția mea și arăt toate hibile, ca să consum de timp și așa mai departe, și arăt cât de frumoasă a fost soluția lui. Și nu stau pe gânduri, pentru prima dată în viața mea de profesor, nu erau chiar mulți ani, nu vreo 2-3 ani ca cât erau, mă duc la catalog să-i dau 10. De la primul 10 care le dădeam. Când am ajuns acolo era coregent. Era semestru, pe semestru se lucra în perioada aceea, semestru 1, semestru 2. El era coregent. Am zis, cum se poate să fie coregent? Ce se întâmplă? Dar chiar am țipat de că n-am putut să înțeleg nicio clipă. El m-a dat din când în când, colegii au spus atunci. Păi am mare inițiativă de astăzi, doamna Brusat spune, stai jos, ești prost. Deci el tăia din rădăcină. De ce? Pentru că profesoara respectivă nu putea să accepte ideea să vină ceva cu altul. Pentru că nu putea să urmărească. Există un handicap al profesorului, dintr-o mândrie de prost gust, el, ca să-și apere statutul de profesor, nu-ți lasă libertatea să ai o inițiativă. Pentru că el nu va fi în stare, el a învățat o soluție acasă, asta e drama școlii române, învață o soluție acasă, vine și pe aceea și o pune pe tablă, te obligă pe tine să o înveți, așa cum spuneai că acum când ai fost la, ai văzut acolo, ăla își face treaba, scrie pe tablă, table întregi, asistentul, profesorul, ce-o fie el acolo, nu-l interesează cât înțelegi tu. El trebuie să fie, să arate că ce lucruri interesante știe el. Nu asta este secretul învățării unuia pe celălalt. Secretul este, îl faci să înțeleagă. El pleacă de acolo zâmbind cu sufletul de bucurie că a înțeles o chestiune. Ei, iată că colega mea lăsa să colegi. Eu am dat 10, Anton se numea, din zeme așa era băiatul. Din? Dar de Anton, dacă te-au zis, acum e prin Canada, terminat facultatea, nu știu, o mers de mult în Canada. Am spus aceste lucruri pentru că am făcut legătura cu chestia asta și n-am stat pe gânduri să spun că varianta ta a fost mai rapidă. Ideea de a face acolo a fost mult mai rapidă. Da? Așa trebuie să înțelegi. Așa trebuie înțeles de către oricare profesor să știe să puncteze și să-l câștige pe el ca el să aibă inițiativa. Nu eu trebuie să am, tu. Da? Tu trebuie să ai inițiativa asta. Așa, bun. Dar am vrut să prezint ca, să spunem, într-o succesiune logică de implicații. Acum e și bine. Da? Să vedem exact cum a curs foarte bine. Bun. Mă întorc și la problema ta. Da. Îmi de ieftă aceea. Nici aia n-am. Nici aia n-am, nu mi-a plăcut. Vă dictez. O știu, dar îți dai seama. Am învățat-o? Da, cum să. Mă, ți-am zis când o chestiune mă prime. A, dar de fapt și eu am învățat-o de asta. Sigur că da, adică ea ta. Ea ta și trebuie să găsești ceva, nu mi-a plăcut nici acolo și atunci
Era arcois, nu? Sigur că tangent 1 minus x pătrat, până 1 plus x pătrat, plus 2, plus 2 ar că tangent x. Da. Da. O revedem și o vedem în totalitate. Super. Păi, vine pe ploaie așa să facem un lucru de calitate, nu se poate. Dar acasă ai și până la urmă. Și mânturul ăla, cum? Păi, vedem acum care sunt lucrurile la care m-am gândit. Trebuie să spun, n-am lucrat așa la creion efectiv, ci pur și simplu m-am gândit că ar putea să fie un alt mod de a înțelege. Că deocamdată acolo la IMDF nu prea am dibuit bine ideea, nu? Să spunem pe cea dreaptă, că așa e frumos. Filmul e făcut acolo și deși să putem minți, nu? El e lansat pe internet în varianta aceea care am avut noi reacții. Nu, transparența trebuie să fie literă de lege. Deci sunt și eu un om obișnuit și am momente când am inspirații și când nu. Dar trebuie să înțelegem așa. Curajul ăsta nebun de a te aventura în problemă la prima vedere este cel pe care vreau să-l transmit. Da? Pentru că eu la prima vedere, sigur pot să mă împotmoresc, dar și tu trebuie să înțelegi asta, că e omenește. Ca să ai posibilitatea să crezi în tine. Și din momentele acestea care te-ai bâlbuit acolo ceva, și să poți să te întorci și să ai reușit. Da? Deci, mă dau ca și exemplu, pentru că așa e corect să fie. Deci, a fost vorba de funcția F, definită pe F, cu valori în el. Cu el de X egal cu arc cosinus de 1 minus x pătrat supra 1 plus x pătrat plus 2 arc tangent de minus. Bun. Nu cred de asta am să o las un pic deoparte și am să-ți amintesc că dacă ai de rezolvat ecuația sin de x, hai să zic așa, sin de x plus cos de x egal cu radical din 2. Cum ai de gând să o faci pe asta? Este o ecuație, cum se numește asta? Trigonometrică. Ecuație trigonometrică? Ai și împărțit pentru radical din 2. Prin radical din 2, da? Da. Bun, așa fac, echivalent. Dar trebuie să recunoști tipul de ecuație. Este o ecuație trigonometrică liniară. Ah, da. Da? Hai să schimb și dreptul. Ecuație trigonometrică liniară. Adică sinusul și cosinusul la puterea întâi. De la ecuația unei drepte, unde x-ul și y-ul la întâia, și da. ecuația aceea în x și y e o dreaptă, de acord, zicem. Deci este o ecuație trigonometrică liniară. Cum rezolvăm această ecuație? Ca tehnici. Ori metoda unghiului auxiliar. Deci avem mai multe, da? Metoda unghiului auxiliar. Hai să vedem. 1. Metoda unghiului auxiliar. Și aici să mergem pe asul aplicăm de data asta. Păi, să scriem în funcție de tangentul de x pe 2. Păi nu, păi te duci la altceva. A. Când te duci tangent de x pe 2 e altă metodă, da? Da. Adică trebuie să recunoști la unul din coeficienți tangenta unui unghi știut. Da. Tangenta unui unghi știut. Tangentă de 45 de grade. 1, nu? Da. 1 care este și la sin și la cos. Da. E tangenta de 45 de grade. Dacă îl punem aici, numai bine ar veni că sin pe cos de 45. Da, deci, clar. Zice și noi. Pentru prieteni, ce înseamnă? Recunoaștem la unul din coeficienți, la unul din coeficienții lui sin și cos, tangenta unui unghi cunoscut. Da. Și atunci zicem sin de x
plus 1 ori cos de x egal cu radicalul din 2, ceea ce ar fi echivalent cu sin de x plus tangentă de pi pe 4 cos de x egal cu radical din 2, ceea ce ar fi echivalent, tangenta e sin pe cos, ar fi echivalent cu sin de x plus sin de pi pe 4 supra cos de pi pe 4 cos de x egal cu radical din 2, ceea ce ar însemna aduc la aceeași viitor, nu? Sin de x cos de pi pe 4 plus cos de x plus sin de pi pe 4 sin de pi pe 4 cos de x egal cu radical din 2 ori cosinus de pi pe 4 care este radical din 2 pe 2, nu? Și aici faci 2 pe 2, 1, nu? Și ajungem fix unde aici am dat împărțeam. Și apare sinus imediat, sinus de, corect, sin de, și ce este sin cos cosin? Da. Sinus de x plus pi pe 4, nu? Da. Egal cu 1. Tu, când ai spus că împarți pe radical din 2, da, avea radical din 2 pe 2, radical din 2 pe 2 pe raționalizare și recunoșteai sinus și cosinusul lui 45 de grade. Dar, ca teorie, ai avut radical din 2, ca teorie, ca idee, asta este. Recunoști la unul din coeficienți, tangenta unui unghi și acolo, când zici sin pe cos, numai bine se va strânge. Da? Și au apărut două ecuații trigonometrie elementare. Da. Sin de x plus 4 egal cu minus 1. X plus pi pe 4 egal cu minus 1 la k, arc sinus de 1 plus k pi, parcă, nu? Da. K pi, toate, da. Noi trebuie să luăm toată mulțimea. Adică, pi pe x 2. Egal cu minus pi pe 4 plus minus 1 la k al sinusul 1 la câte la pi pe 2, da? Da. Ori pi pe 2 plus k pi cu k aparține mulțimilor întregi. Mai corect este x aparține mulțimii tuturor soluțiilor de tipul minus pi pe 4 plus minus 1 la k ori pi pe 2 plus k pi cu k parcurge z. Da? Deci așa scriem ca să fie foarte limpede. Că e mulțimea tuturor dânului k din z, găsim o mulțime. Mulțimea tuturor valorilor pe care le găsim în felul ăsta. Aceasta a fost metoda unghiului auxiliar 2. O altă metodă. Dacă am putea să scriem sinus în funcție de cosinus sau cosinus în funcție de sinus, ne-ar ajuta să... O altă metodă este să adăugăm formula fundamentală. Sin pătrat plus cos pătrat face 1. Da. Deci, metoda a doua folosind ce? Metoda a doua folosind... Da. Folosind ce? Folosim sin pătrat. Da? De x plus cos pătrat. De x egal cu 1. Care e Pitagora, de fapt. Da. Cu cuvinte sinus și cosinus, el două catete, suma pătrată catetelor face ipotenuza care e 1 într-un cerc trigonometric. Așadar vine sin de x plus cos de x egal cu radical din 2. Da? Da. Și sin pătrat de x plus cos pătrat de x egal cu 1, da? Da. Ei, în momentul ăsta pot să notez cu U și V și mă duc la un sistem liniar și caut perechea sin X cos X cât este și găsesc unghiurile acolo și când mă duc foarte repede. Concret, aici știi bine cum să rezolvi sistemul de astea, nu? Da. Am suma S egal cu radical din 2. Și ca să găsesc produsul, ce fac? Pe sin pătrat plus cos pătrat, zic sin de x plus cos de x la pătrat. Sin de x plus cos de x totul la pătrat, minus de 2 ori produs. Sin de x ori cos de x, sin de x egal cu 1. Care e sin de 2x acolo? Dar noi lăsăm așa, 2 sin x cos x, da? Asta face 1, aici, nu? Da.
1 minus 2P, de 2 produsul, egal cu 1, adică produsul egal cu 0. Și avem S egal cu radical din 2 și produsul egal cu cine? Cu 0. Și se formează ecuația de gradul 2, T pătrat minus ST plus produsul egal cu 0. Focata asta am făcut o repetiție la sisteme simetrice. Da. Da? Și atunci ar veni T pătrat minus suma radical din 2. Radical din 2 T plus produsul 0, nu? Egal cu 0. Dă pe T în factor și vine de fapt T1 va fi egal cu 0 și T2 va fi egal cu radical din 2. Cine este T1 și T2? Înseamnă sinusul și cosinusul. Cele două soluții, da? Sin de X egal cu 0 și cos de X egal cu radical din 2. Dar nu prea avem aici sinusul și cosinusul să facă radical din 2. Simultan, am strecurat o greșeală, să vedem din nou. Practic, am vrut să mă duc pe tehnologia de lucru la sisteme, dar aici, practica... Dar suma nu era 1 acolo. Unde suma, cât este? Suma radical din 2. Radical din 2. Vezi? Aici sunt pe plasă, am pe plasă în cazul. Radical din 2 la pătrat și face 2. 2 minus 2p egal cu 1, adică 2p egal cu 1, p egal cu 1 pe 2. Da, nu? Da. 1 pe 2. Adică, în condițiile astea vine t pătrat minus suma, cât este radical din 2? T, așa? Da. Plus produsul care am dat, ne-a dat 1 pe 2, egal cu 0, ceea ce ar însemna delta. Dar după același numitor, 2t pătrat. Sau să facem cu delta, da? Hai să vedem. 2. Deci vine cât T1, 2, egal cu 2, plus minus, minus B, da? Adică radical din 2, plus minus la pătrat 2, minus 4ac, minus 2. Da? Totul supra 2 face radical din 2 pe 2. Da, și bine. Deci este un pătrat perfect aici, da? Da. Și este bine, adică sin de x egal cu radical din 2 pe 2 și cos de x egal tot cu radical din 2 pe 2 și x egal cu pi pe 4, deci x egal cu pi pe 4 plus sinusul și cosinusul plus 2 capi. A, da, că sunt amândouă. Noi plecăm când simultan se întâmplă, da? Deci pi pe 4 plus cadranul trigonometric. Și nu mai punem plus minus sau cum? O să vezi că dăm peste exact așa valorile astea. Și de aici când lucrăm cu K, trebuie să dea mulțimea asta. Pi pe 4 plus 2 capi. Fără minus niciodată? Păi, eu am variant simultan să trebuie să se întâmple. Și da. Sinusul și cosinusul să facă radical de 2 pe 2. Numai la pi pe 4 se întâmplă. Da. Da? Iar aici dacă încep să dau ca valori, pentru că egal cu, 0 obținem x1 egal cu minus pi pe 4, nu? Da. Minus pi pe 4 și plus pe 2. Și minus 1 la 0, la 0, că pi da, la, da, la 0, nu? Da. Plus pi pe 2. Plus pi pe 2, de ce zici plus pi pe 2? Păi dacă capa e 0, da, deci numărul 3 la 0 face 1, nu? Da. Plus pi pe 2. Plus pi pe 2, da. Și face pi pe 4. Nu? Uh-huh. Exact primul unghi aici, când K-ul este 0. Când K-ul egal cu 1, obținem x1 egal cu minus pi pe 4, minus pi pe 4, da? Minus pi pe 2, minus pi pe 2, și plus pi.
se face minus pi pe 4 și cu minus pi pe 2 face minus 3 pi pe 2, nu? Minus 3 pi pe 4 plus pi și face 4 pi pe 4 pi pe 4. Deci este același unghi. Când K e egal cu 2, dau și peste pi pe 4 plus când K e egal cu 1. E important să generez toate elementele acelea, da? K e egal cu, nu trebuie să fie K de aici cu K de aici. Ci ele au altă înșiruire a valorii. E important să fie aceeași unghiuri. Și vom obține 2pi plus pi pe 4. Ia să vedem, pentru K egal cu 2. Pentru K egal cu 2 avem minus pi pe 4, x 3, să zic, egal cu minus pi pe 4, plus pi pe 2, așa e? Plus pi pe 2 pentru că e minusul la a doua, plus 2pi. Și face pi pe 4 plus 2pi. Pi pe 4 plus 2pi, pi pe 4 plus 2pi. Iată-l aici. Pi pe 4 plus 2pi, nu? Aici, pi pe 4 plus 2pi. Deci toate sunt. Ori mulțimea asta, ori mulțimea asta, par la fi mulțimi diferite. Ele sunt aceleași, însă. Dar noi am intersectat acolo. Nu, nu, nu. Sinusul cu... Nu. A, da, da, da. De asta zic, de ce am pus 2 capi și n-am pus capi? Noi am intersectat mulțimele. Deci am vrut simultan să se întâmple asta. Da. Și se întâmplă din 2 în 2. Vezi? Da? Simultan. Asta e important. Adică am luat de la deci, cosinus. La metoda, să spunem asta, folosirea lui sin pătrat plus cos pătrat, trebuie să înțelegi tu și toți prietenii noștri că în ultime instanțe e vorba de perechea sin și cos egal cu cine ca să-ți dea primul unghi la debut. Da? Înțeles. Și atunci plus 2 capi. Că nu se mai repetă decât după o rotație, ca sinusul și cosinusul să fie la amândouă la fel. Și acolo nu e minus niciodată în față? De asta întrebam. Unde? Adică... Minus pi pe 4? Să fie... Nu, nu minus pi pe 4. Să fie la K, un minus plus minus în față la 2K. Nu. Nu. Când ai... când K-ul e negativ, apare K-ul negativ. K-ul apar cu pe Z. Deci nu e problemă. Asta, nelibile, că simultan le prinde și atunci ca să fie numai după o rotație completă. Bun, asta a fost metoda a doua și metoda a treia, cu tangenta unghiului auxiliar, cu tangent de x pe 2. La metoda a treia, exprimăm pe sin și cos cu tangentă... Asta e cea mai... Mai neplăcută, nu? Dar atenție că se pierd și soluții. Asta merge la integrare. Da? Deci se pierd și soluții. Aici e foarte important, prin substituția asta. Deci, prin și atent o fac. Cea mai periculoasă. Pentru că uneori o folosim și nu suntem atenți și pierdem niște soluții importante. Iată de ce vreau să o fac. Ca să lămurim și la ecuațiile trigonometrice liniare cele trei metode, uneori n-ai șanse cu metoda unghiului auxiliar, că nu se sizez coeficientul care să fie o tangentă. Da. Și atunci, o tangentă a unui unghi știut. De-aia având... să știm mai multe metode. Da. Deci, atenție, nu ai șanse de metoda unghiului auxiliar. Și atunci te duci fie prin metoda asta cu sin pătrat plus cos pătrat egal cu 1, unde ai grijă sin și cos când le găsești simultan să-ți indice unghiul de la care pornești, plus 2 capi. Iar dacă te duci pe tangent de x pe 2, ai un mare pericol să pierzi niște soluții, pentru că tangenta nu există tot timpul. Ecuația aceea trigonometrică nu ridică nicio întrebare în sin și cos. Nu? N-am nicio supărare. Dar pe când... Tangenta nu... Tangenta are restricții, da? Ia să zicem așa. A treia metodă. Sin de x egal cu 2 tangente de x pe 2 supra 1 plus tangente pătrat de x pe 2, iar cos de x egal cu
1 minus tangentă pătrat de x pe 2 supra 1 plus tangentă pătrat de x pe 2. Și x pe 2 diferit de x pe 2 trebuie să fie diferit de 2k plus 1 2k plus 1 ori pi pe 2. Da. Adică tangenta nu există în 2k plus 1 ori pi pe 2, la 90 de grade. Da. Și 2 cu 2. 2 se duce și adică x diferit, echivalent, pastor x diferit, de pi plus 2k pi. Am și desfăcut. Pi da. Plus 2k pi. Da. Adică pierdem soluția x egal cu pi, 2k pi vine datorită periodicității. Deci, ca să nu fii în panică, să nu greșești, te duci în ecuația trigonometrică inițială și înlocuim pe x egal cu pi să vezi dacă cumva este soluție pe care riști să o pierzi cu ocazia asta. Da. De aceea mă duc în ecuația. Deci x egal cu pi se verifică în ecuația dată, da? În ecuația dată. Concret, sin de pi plus cos de pi egal cu radical din 2? Nu. Fals. Sin de pi este 0, cos de pi minus 1. Dar dacă ar fost ecuația sin de x plus cos de x egal cu minus 1? Da, atunci era... Sigur că da, și o pierdem. Și nu mai apare acest x egal cu pi ca urmare a rezolvării în tangent de x pe 2, că tu te-ai dus pe alt teren acum. De aceea, după ce ai verificat, da. Dacă o ai, înseamnă la soluția care o găsești în tangentă, o adaugi și pe x egal cu pi plus 2 ca pi. Da. Dacă nu-i, nu verifică, nu mai adaugi. Așadar, în cazul nostru nu e niciun pericol. Trecem liniștiți la treabă, că nu pierdem soluția asta. Deci vine 2t supra 1 plus t pătrat, unde am notat ce tangent de x pe 2 cu un t. Și avem 2t supra 1 plus t pătrat plus 1 minus t pătrat supra 1 plus t pătrat. Egal cu radical din 2. Egal cu radical din 2. Ceea ce ar fi echivalent, va spune că 2t plus 1 minus t pătrat egal cu radical din 2. Pe lângă 1 plus t pătrat. Adică echivalent 2t plus 1 minus t pătrat minus radical din 2 minus radical din 2t pătrat egal cu 0. Echivalent cu a spune că t pătrat mulțim cu minus 1 pe spui, nu? Da. Adică zicem, 1 plus radical din 2 ori t pătrat, da. De acord? Da, minus 2t. Minus 2t și plus radical din 2 minus 1, nu? Da. Minus 1 egal cu 0. T1,2 T1,2 egal cu minus b 2 acolo, dar luăm pe jumătate. Adică 1 plus minus radical din b pătrat, b prim pătrat 1, minus ac. Minus 1 plus radical din 2, pe lângă 1 minus. Pe lângă radical din 2 minus 1, da? Ac. Ac. Și este egal mai departe cu 1 plus supra a. Totul supra a, trebuie să zic. Că e formula pe jumătate, supra 1 plus radical din 2. Și egal cu 1 plus minus radical din 1 minus radical din 2 plus 1 pentru radical din 2 minus 1 face a la 2 minus b, 2 minus 1. 2 minus deci 1, 1. Deci minus 1, da? Da. Totul supra 1 plus radical din 2 se vede treaba că este un binom la pătrat acolo, da. Nu? Și face 1 supra 1 plus radical din 2. Adică vine mulțit cu radical din 2 minus 1. Radical din 2 minus 1 supra 2 minus 1, 2, 1. Da. Atât. Atât. Radical din 2 minus 1. Deci T1 egal cu T2 și egal cu radical din 2 minus 1
Și atunci ducem la tangentă de x pe 2. Tangentă de x pe 2 egal cu radical din 2 minus 1, da? Și atunci x pe 2 egal cu arctangentă de radical din 2 minus 1 plus k. Plus ca pi. Da, asta e mai riscantă, s-ar putea ca profesorul să nu recunoască. De ce? Adică la bac sau la examen. Dacă nu are șabloni destul. Bun, eu trebuie să-l rog pe profesor să vadă că așa se metodă, mai ales dacă tu spui am grijă ca să verific x egal cu pi, că există, îți faci mențiunea asta. Da. N-are voie. Deci n-are voie. Trebuie să ducă foarte de unde x egal cu 2 arc tangentă arc tangentă de radical din 2 minus 1 plus 2 capi. 2 capi. Că nu prea are cum să verifice arc tangentă radical din 2 minus 1. Nu are cum să verifice ca unghi, ca măsura unghiului de acolo. Însă e problema lui, el trebuie să recunoască. Dacă n-am greșit, sper că n-am greșit la calculul noi. Povestea este că dacă nu am greșit la calculi, așa, această metodă este de luată seamă cu observația să verificăm, ca să verificăm x egal cu pi. Da? X egal cu pi. Ne-a condus la acest rezultat cu riscul să pierdem soluții, spuneam. Acum, să știi că nu întâmplător m-am ocupat de chestia asta, parcă am vrut să pierd ceva timp, dar mi-a atras atenția 1 minus x pătrat, spuneam 1 plus x pătrat. Știi tu ce lucru? E așa arată și la tangentă. Am luat o valoare negativă. Am luat un unghi negativ. Și vreau să spun așa la ce m-am gândit. Și luând un unghi negativ, iată pentru x egal cu minus pi pe 4. Relația devine f de minus pi pe 4 egal cu arc cosinus de 1 minus pi pe 4. Nu pi pe 4, că este un număr. Noi vrem să facem calcul aici să ne dea x egal cu minus radical din 2. Ai zis, minus radical din 2, zicem cele de-a. Sau 0. Sau 0. Dar am vrut să fie negativ. Da, da. Arcosinus de cât vine acolo? Arcosinus de 1 minus 2 supra 1 plus 2, nu? Da. Plus 2 arc tangentă de minus radical din 2. Minus radical din 2. Care iese în față. Iese în față. Nu știu valoarea respectivă. Da. Hai să-l luăm ca să recunoască tangenta. Radical de 3. Radical de 3. Minus radical de 3. Pentru x egal cu minus radical din 3, f de minus radical din 3 face arc cosinus de 1 minus 3 supra 1 plus 3 plus 2 arc tangentă de minus radical din 3 face arc cosinus de 1 pe 2. Arc cosinus de 1 pe 2. Că e funcție pară. Da? Deci arc cos de minus 1 pe 2, de 1 pe 2, spui tu. Da. Plus 2. Minus. Minus, da. Minus 2. La cât e tangenta este? La pi pe 6. Pi pe 3. Pi pe 3. Pi pe 3, da? Și egal, iar arcosul cosinusului 1 pe 2, minus 1 pe 2. Atenție, nu-i par. La câte grade e cosinusul minus 1 pe 2? Ah, da, gata. Da? Cosinusul minus... Cosinusul. Sigur că da.
cos de 1 italar, cosinusul de minus 1 pe 2, vedem la cât este minus 1 pe 2. Și la 2 pe 3. Dar la tangentă? Artangentă e funcție de... impare. A, da? Și doar... Cu tangenta, din cauza parității, da. Din cauza parității se întâmplă asta. Și acum, e minus 2 pe 3. Cosinusul pe cercul trigonometric. Da, știu. Da? Da. Deci, minus 1 pe 2, cosinusul ăsta este. Ca să fie minus 1 pe 2, e de 2 ori câte 60, da? E 120 unghiul ăsta. Deci, minus 2 pi pe 3. Plus 2 pi pe 3. Face 10. Am mai luat și minus 1. Și o să vedem și minus 1 cât este. Deci facem pentru x egal cu minus 1. Atunci f de minus 1 face arc cos de cine? 1 minus de 0. Arc cosinus de 0 plus 2 arc tangentă de 1, nu? De minus 1. Minus 1. Minusul iese în față. Arc tangent de 1. Și face cosinus e 0 la câte grade? La pi pe 2. Pi pe 2. Deci fine pi pe 2 minus 2 ori pi pe 4. Da. Și face 2. Face 0. Și aici a apărut un semn de întrebare. Se pare că pentru valoare negative îi face tot timpul 0. Toate valori negative. Așa simt. Va face tot timpul 0. E o chestie foarte tare din observația asta. Și acum ne întoarcem. Deci e o simplă observație. Și două, cum o pot demonstra? Uite cum. Să 1 minus x pătrat supra 1 plus x pătrat este cos de... Hai să zicem pe x să-l trecem în tangentă de x pe 2. Da, deci am zis bine la început că seamănă. Da? Deci pe x să trecem tangent de x pe 2. Și apare ce? F de tangente de x pe 2, nu? Da. Este egal cu arc cosinus de 1 minus tangente pătrat de x pe 2 supra 1 plus tangente pătrat de x pe 2 plus 2 arc tangentă de tangentă de x pe 2. Da. Și acolo sus o să vină arc cos de cos de x. Deci face arc cos. Arc cos de arc cos de x. Arc cos de cos, da? Da. De cos de x plus 2. 2 tangent de x pe 2, adică 2x pe 2, nu? Da. Și vine 2x. Arc cos de cos de x face x. Dacă x-ul e pozitiv și dacă x-ul e negativ, arc cos de cos de x face minus x. Da, da. Minus x și cu plus x fac 0. Deci face x pentru x mai mare ca 0 și 2x. Egal cu 2x, da? 2x pentru x mai mare ca 0 și egal cu 0 pentru x mai mic ca 0, mai mare egal ca 0. Aceasta este o primă observație foarte importantă care spune așa, mi-a atras atenția faptul că pe partea negativă am obținut în două locuri 0. Și atunci, schimbarea de variabilă și faptul că apare acolo situația asta, deci mă duce la ceea ce am bănuit, că pe partea negativă va fi tot timpul 0 pentru x negativ. Da. Și funcția astfel scrisă așa este... să vină de la 0 la 2 pi sau cum? Nu, imaginea. De la 0, pe funcția este așa, 0 pentru x negativ și 2x pentru x mai mare ca 0. Da. Și imaginea de f de la 0 la plus infinit. Da. Că 2x este o dreaptă. Și oare am soluția asta? Eu trebuie să ai, zic. Trebuie să ai 0 închis sau 0 plus infinit. Deci im de f, după lucrul care l-am făcut, nu este, toate sunt pi și 0
plus infinit. Este 0, 2pi, 0pi, minus pi, 2pi, minus pi, pi, minus pi, pi, 0pi, nu este. Hai să gândim împreună atunci. Dar înțeleg ce... Tangenta e definită pe el. Minus 2k plus 1 pi pe 2. Cu valori în el. Deci autorul greșește când îi dă chiar funcția, când zice el definită pe el cu valori în el. Da. Este o prostie. Da. Are restricții. Are restricții din cauza tangentei. Tangenta e prezentă în funcții, deci... Da. Dacă spunea că funcția e definită pe minus pi pe 2, pi pe 2, da. Fii atent, din cauza tangentei, artangenta, care este prezent aici, artangenta, definită pe ier, cu valori în ier, da? Am zis. Artangenta este luată ca fiind, deci se ia ce restricția tangente? Tangenta definită pe minus. Minus pi pe 2, pi pe 2, cu valori în ier. Da? Iar arctangenta e definită pe ier, da? Pe ier, cu valori în minus pi pe 2, pi pe 2. Și cum noi avem 2x, înseamnă că maxim care va veni 2 pi pe 2, da, pi. Pi și minim asta pentru și minim este 0, nu? Deci arctangentă de da, x. Da, dar cosinul sub el nu poate face. Deci pentru atenție, pentru x și negativ face 0. Funcția în totalitate face 0. Da. Nu așa am văzut, da. Pentru x și pozitiv face 2x. Dar cum x și sunt între... pentru x mai mare ca 0, 2x, imaginile de două ori... Și cosinusul, el ia valori din minus 1, 1, nu? Adică ar trebui să avem... Deci tangenta e definită pe minus pi pe 2. Luăm o restricție, minus pi pe 2 pe 2 cu valori în ier, iar arctangenta, cum o avem prezent, e definită pe ier, da, are rost, are rost. Chiar vorbește de arctangentă. Da. Deci are rost, nu? Nu ar mai sancționat. Cu valori minus pi pe 2 pi pe 2. Și toată povestea... Da, dar cosinusul are restricție. Nu ia valori din minus 1, 1? Ar cosinusul ia valori între minus 1, ia, și este asigurat. Este asigurat. Ah, da, da, am văzut. Că 1 minus da. X pătrat spre 1 plus X pătrat face tocmai da. Cosinusul, da. Și este asigurat pentru X negativ. Că face 0. Pentru X mai mare ca 0 face 2X, ne-a ieșit noi. 9. Dar 2X-ul ăsta... Vezi că imaginile sunt între minus pi pe 2, pi pe 2, pentru x, pentru x. Deci dacă x-ul, prin funcția aceea, dacă ar fi fost f de x egal cu x, imaginele ar fost 2x. Minus pi pe 2, pi pe 2. Și 2 de 2 ori vine cât atunci? X-ul nostru nu e tangentă de x pe 2? Când a făcut o schimbare de variabilă. Așa. Deci x-ul este tangent de x pe 2. Deci cum ar trebui să fi scris aici? 2 tangentă de x pe 2. Deci este egal cu acolo 2 tangente de x pe 2 pentru tangenta de x pe 2 mai mare ca 0. Da. X pe 2 mai mare ca 0. Și egal cu 0 pentru tangente de x pe 2 negativ, da? Da. Acum, când tangenta este mai mare ca 0? Tangenta pozitivă
Când argumentul este de la 0 la pi. Da. Da? Da, de la 0 la... Da. Păi tangenta e definită pe minus pi pe 2, pi pe 2. Deci de la 0 la pi pe 2. Da. Deci tangentă de x pe 2, când x pe 2 este... Da, deci când x pe 2 este cuprins între minus, între 0 și pi pe 2, aici tangenta e pozitivă. Adică dacă x mai mic decât pi, yeah. x pe 2 mai mic decât pi pe 2, x mai mic decât pi. Deci dacă x e mai mic decât pi, am atunci 2x. Acolo unde tangenta trebuie să fie mai mare ca 0, da? Deci x mai mic ca pi. Echivalent cu asta, că x mai mic ca pi. Și nouă ne-a dat 2x, 2pi. De așa ar veni de la 0 la 2pi. Am așa soluții de la 0 la 2pi în df. Cred că este. Da, este de la 0 la 2pi. 0 la 2pi. 0 închis, 2pi deschis. Exact, 0 închis, 2pi deschis. Da, este. Deci am mai mic strict decât pi, vezi, din cauza tangentei, și de 2 x-ul, 2 x, 2 pi. Da. Deci, im de f ar să fie egal cu intervalul 0, inclusiv 0, pentru că pe partea negativă e 0, 0, 2 pi. Deschis, 0, 2 pi, deschis. Destul de interesant a fost problema acum. Mi-e limpede că am avut șansa să o surprind prin substituția făcută în tangent de x pe 2 exprimată. Așa aici am strecut la greșeală, era vorba de 2 tangente de x pe 2, nu? Da. Deci aici am revenit 2 tangente de x pe 2. Hai să facem modificarea, egal cu calculată. 2 tangente de x pe 2 pentru tangente de x pe 2 mai mare ca 0 și egal cu 0 pentru tangent de x pe 2 egal cu 0 pentru partea negativă, pentru tangente de x pe 2 negativ. Adică tangenta negativă înseamnă pentru x negativ partea asta. Bun. Am rezolvat și chestiunea asta. Deci im de f la funcția asta este intervalul 0, 2, pi deschis. Era notat cu a, da? Deci era vorba să aflăm mulțimea a, egal cu im de f și egal cu intervalul 0, 2, pi. De fapt, când am făcut derivata, dacă îți mai amintești, acolo derivata era parcă 0 pentru partea stângă și era 4x, cam așa ceva. 2x supra 1 plus ceva. Până la urmă, era pentru partea pozitivă ceva, nu? Da. Și atunci... și cum ar fi putut ajuta asta? Și asta am vrut să spun. Doar îmi spune că pentru partea negativă derivata zero. Îmi spune că dă 0, adică derivata unei constante, dar care constantă nu știu. Da. Constanta, iată, este chiar 0, da. Pe partea negativă, iar pe partea pozitivă este funcția strict crescătoare, doar atât poți să am. Da. Și este tangentă de x pe 2, sau 2x, cum ne-a arătat. Deci nu ne-a arătat prea mult. Deci iată un moment când derivata nu-ți folosește, nu-ți dă rădăcini, nu-ți dă informații despre puncte de extrem pe traseu. Da. Pe tine te interesau puncte de minim și maxim, cu limite la capete, nu? Mm-hmm. Ca să vezi foarte bine care e MDF. Asta e tehnica des aplicată. Însă aici a fost ușor de ușor, nu chiar ușor, de observat că 1 minus x pătrat supra 1 plus x pătrat ar fi exprimarea lui cos cu ajutorul tangentei jumătății. Trecând pe x în tangent de x pe 2,
ți este sugerat de aici, de aici te duci. Dar altfel, sigur, muncești cu tangenta, vezi că nu-ți dă informații, nu e atât de drăguță ca să-ți fie de ajutor și asta e. Vezi, totdeauna te duci după șabloane. Experiența din urmă te îndeamnă să mergi pe un drum necunoscut, pe un drum cunoscut. Pentru că ai reușit data trecută și spui, de ce n-aș face tot la fel? Dar sunt situații în care drumul acela cunoscut nu te ajută. Experiența de urmă nu te ajută. Acolo trebuie să inventezi ceva, să trăiești o altă experiență o trăiești. Ce mai era aici? Primitivă. Facem? Păi parcă am schițat-o aici. Cred că merge prin părți, acolo da. Te duci. E prea mult de muncă acum. Da. Este mai mult de muncă, da. Și la arătat ce oră. Important, din discuția de până acum, reținem aceea care am abordat-o prima dată cu simetria, ce înseamnă funcție simetrică față de un A, da. F simetrică față... Să facem schimbări. F simetrică față de X egal cu A, dacă și numai dacă, F de X minus A egal cu F de X plus A. Să nu, A minus X. Așa, așa. Alo? Da, am pus așa. De X egal cu A, dacă F de A minus X egal cu F de A plus X, nu? Deci simetria față de X egal cu A. Foarte clar acest lucru. Am văzut și pe ce înseamnă periodicitate. Deci sunt niște lucruri foarte clare. Am înțeles că trebuie să... Problema cât ar fi, ar trebui bine înțeleasă. Adică ce îți ofer ca geometrie? Ipoteză, concluzie. Ce îți dau și ce îți cer. Cum de la ce ți-am oferit ajungi tu la ce îți cer eu, e treaba ta. Folosești tu tot felul de informații.